În spatele fiecărui profesor există un copil care a visat. În spatele fiecărui medic există un om care a ales, zi de zi, să nu renunțe. Astăzi nu vorbim doar despre un cadru universitar, vorbim despre copilărie, despre începuturi și despre alegeri care nu s-au văzut din exterior, dar care au construit tot ceea ce este astăzi. Vorbim despre pasiune, despre dorința de a dea mai departe și despre bucuria de a forma oameni, nu doar profesioniști. Și despre un moment important, 165 de ani de tradiție în medicina veterinară și contribuția la păstrarea acestei istorii printr-un proiect unic care va rămâne. Sunt subiecte reale, emoții și un dialog sincer. Bine ați venit la Cu cărțile pe față, domnule conferențiar universitar dr. Bogdan Georgescu. Mă bucur că ați acceptat invitația de a fi alături de noi la acest podcast. Mulțumesc pentru invitația de a răspunde la câteva întrebări. Nici nu mă așteptam ca să fiu pus într-o astfel de ipostază. Niciodată nu m-am gândit la așa ceva. Dar sper să mă descurc. Sunt convins că vă veți descurca. Mulțumesc și eu că ați venit și că sunteți alături de mine în acest format. Nu știu dacă ați urmărit o parte sau episoadele noastre. Știți că formatul este de 30 de întrebări la care trebuie să ne oferiți răspunsuri. Pe cât posibil, evident. Așadar, o să îi dăm drumul pentru că drumul este destul de lung și sper ca răspunsurile să fie cât mai largi și mai explicite. Ok. Vom începe cu partea de copilărie pentru că noi aici, la acest podcast, nu discutăm despre medicină, nu discutăm despre universități, discutăm despre omul care este în fața noastră. Este un alt format, o nouă abordare, pentru că mai sunt, în primul rând, suntem oameni. Interesant. Suntem oameni și trebuie să ne cunoaștem în primul rând ca oameni. Bineînțeles. Și mi se pare un lucru foarte interesant și plus că creează o apropiere mult mai profundă. Vorbim despre copilărie, care este locul în care se conturează primele visuri, chiar dacă atunci nu pot fi înțelese pe deplin. Aș vrea să ne povestiți cum a arătat copilăria dumneavoastră și ce amintiri simțiți că v-au definitivat existența de acum. Eu sunt bucureștean. Din fericire sau din nefericire, mai curând cred că din nefericire, noi, ca familie, nu avem rude care să fie la țară. Dar, cu toate acestea, în toată perioada copilăriei am avut animale. De când mi-aduc eu aminte, de primii ani petrecuți la bunici în zona Pantelimonului, aveau și păsări de curte și cred că au avut și porc, nu mai mi-aduc așa bine aminte. După care noi ne-am mutat mai către centru, către Piața Traian și acolo am avut câine de curte, stăteam la curte. A fost o perioadă apoi, după ce ne-am mutat la bloc, prin clasa 1, sfârșitul clasei 1, ne-am mutat la bloc, când n-am avut animale, până când am văzut o pisică. În spatele blocului, un puip al unei pisici de-asta de streașină, cum spun francezii, și unul dintre pui mi-a plăcut foarte mult. Era o pisică bicoloră, alb cu pete negre. I-am rugat pe ai mei să o luăm. Condiția a fost că dacă mama era într-o perioadă în care dădea examene, mama fiind profesoară, dacă reușește la examen, pot să aduc pisica în casă. Am adus. Asta înseamnă că și mama a trecut de examene, dar era destul de mare deja. Pisica, vreo 3 luni, 4 luni, poate mai mult, nu a acceptat să stea numai în casă.
și stăteam la etajul 1, ieșea pe balcon și ieșea din casă și pleca. Și am avut-o cred că vreo 3 ani, făcea pui, îi creșteam, îi dădeam, până într-o zi când a dispărut. N-am mai găsit-o. Era o pisică foarte apropiată de noi, cunoștea motorul mașinii când venea tata acasă de la serviciu cu mașina, de pe unde era plecată, auzea, venea, urca. La un moment dat a trebuit să renunțăm la urcatul pe vița de vie, că așa urca în casă, pentru că ne-am trezit cu târla de motan după ea în casă și atunci, normal și logic, că n-am mai... Și în perioada în care a dispărut, erau niște tineri și cred că s-a întâmplat prin toate cartierele să existe astfel de tineri care aveau o plăcere diabolică de a omorî pisici. Și erau însoțiți de haită de câini, prindeau pisicile din subsolurile blocurilor și le omorau. Și cred că așa a dispărut și ea. Eu n-am găsit-o, nu știu să fi fost. După care, prin 76, da, am primit cadou un pui de tecă. Pe care l-am avut 17 ani. Și ce m-a determinat să țin atât de mult la el era faptul că la un moment dat, după vreun an, a făcut jigodie, adică nici nu mai știu cum se numește ca boală infecțioasă acum, nu-mi vine minte, și l-au salvat de fapt medicii de la Ilioara, recte doctorul Dumitrescu, și m-am gândit că poate cine știe. Dar nu asta a fost dorința. Mie mi-a plăcut biologia în general și sunt un pasionat de biologie. Și cred că cam asta a fost contactul meu cu animale. Că mai mergeam în vacanțe cu ai mei, plecam și acum îmi revine în memorie imaginea unui apus de soare undeva prin, cred că județul Sibiu sau Brașov, printr-o localitate Veneția de sus. Am fost la niște cunoștințe acolo, am stat câteva zile și imaginea este cu drumul coborând, un drum cu macadam, cu piatră spartă, pe care coboară împreună vaci și bivolițe de la pășune și cum fiecare, și asta este o imagine care nu pot să o șterg, că n-am cum. Fiecare știa unde să se ducă, să intre în curte și să fie la ea acasă, ca să zic așa. Cam astea sunt primele imagini legate de animale. Ați intuit deja a doua întrebare, ați oferit răspunsul mai degrabă. Întrebarea ar fi fost dacă vă amintiți primul moment în care ați simțit o conexiune cu un animal. Pare să că ați vorbit deja de două conexiuni, de prima pisică care a fost în casa dumneavoastră, cât și de cățelul pe care l-ați primit cadou. Ca și copil, visul este ceea ce te înconjoară în permanență, visezi în permanență lucruri și îți dorești să explorezi cât mai mult, fără limite. Ce visați să deveniți atunci când erați copil și cât de diferit este acel vis pe care l-ați avut față de ceea ce sunteți astăzi? De visat n-am visat că voi ajunge medic veterinar. Mi-a plăcut biologia, dar mie mi-a plăcut foarte mult și istoria.
Întâi m-am gândit și asta se datorează poate școlii, cadrelor didactice pe care le-am avut. Primul, Eugen Laviș, ca învățător, tatăl poetului Nicolae Laviș, după care profesoara de istorie din clasa a 5-a, care mi-a deschis apetitul pentru istoria antică și mi-am dorit foarte mult să fac arheologie. Numai că, la vremea respectivă, ca să poți da la facultatea de istorie, trebuia să fii înregimentat politic. Părinții mei nu au fost membri de partid. Trebuia să fii membru de partid sau al Uniunii Tineretului Comunist și să ai o activitate în cadrul acestor partide, partid comunist, ca să fie mai pe înțeles, și era una dintre cerințele pentru admitere la istorie. Neavând cum să acced acolo, și am dezvoltat cea de-a doua pasiune, biologia. În același timp mai făceam și școală de arte plastice. Am făcut și vreo 2 ani de arte plastice care îmi plac și mi-au plăcut întotdeauna, dar am fost dezamăgit, așa cum probabil mulți au fost dezamăgiți și în vremurile de acum, că nu întotdeauna primează meritocrația. Dezamăgirea a fost la finalul școlii, la finalul clasei a 6-a, de fapt, când premiile au fost acordate unor elevi care aveau pile și nu a celor care meritau, de fapt, să ia. Nu că nu era vorba de mine, dar erau alții care chiar meritau. Și atunci am renunțat într-un fel sau altul. Nu a fost chiar pasiunea să o duc mai departe. Da, îmi place și acum arta. Dar nu cred că mi s-ar fi potrivit să o practic ca pictor, sculptor și din ea să-mi câștig existență. Și m-am orientat către biologie. Mama fiind profesoară, am zis că asta ar fi interesant și mi-ar plăcea să nu neapărat să predau, ci să merg în expediții, în străinătate, să am acces, să pot să desfășor o activitate de cercetare, o chestie genul ăsta. Dar așa erau vremurile. Atunci ai mei au zis că nu profesor, nu biologie. Mama și ea își dori să fie agronom și nu i-a dat voie partidul să se înscrie la agronomie pentru că provenea din clasa muncitoare și trebuia să facă o facultate înaltă. Și a făcut filozofie, psihologie. O chestie care nu i-a plăcut foarte tare. Dar astea au fost vremurile. Și cam asta, să zic eu, că a fost până la urmă orientarea către biologie. Mergem mai departe și ne putem gândi că de fiecare dată în deciziile pe care un tânăr le ia, de fapt în spatele acestor decizii poate fi o persoană care aduce influență. Cine a fost omul din spatele dumneavoastră care v-a marcat începuturile și în ce fel? Păi, revin la câine. Îl chema Dicky, și doctorul Dumitrescu, care ni l-a salvat, am constatat eu ca tânăr, eram deja la liceu, că depune toate eforturile să-l salveze și chiar am reușit și l-au salvat.
începuseră să nu se mai găsească, era perioada când începeau să apară lipsurile în magazine. Printre altele ne-a zis că trebuie să facem rost de cafea și să-i facem cafea concentrată, să îi dăm, nu mai știu de câte ori pe zi, cafea, pentru că nu prea se găsea cafeină să-i facă injectabil și atunci trebuia să-i dăm cafea. Și da, poate că doctorul Dumitrescu este cel care, până la urmă, și câinele m-au determinat să mă orientez către medicină veterinară. Dar asta a fost opțiunea luată sau orientarea pe care am luat-o ca meserie după această întâmplare. Dorința a fost întâi de horticultură și nu de medicină veterinară. Unele alegeri sunt conștiente, iar altele se construiesc încet și în timp. Alegerea medicinei veterinare a fost pentru dumneavoastră un plan clar sau un plan care s-a construit treptat? Păi a devenit clar după acest episod și eu făcând un liceu teoretic a trebuit să învăț și o materie, pentru că la noi atunci la examen se dădea biologie de clasa 12, genetica și boli infecțioase ale animalelor domestice. O materie pe care nu o făceai în liceu teoretic, era materie de liceu veterinar. Și a trebuit să o învăț, pentru că asta se dădea la examen. Dar n-a fost ușor. Dar zic că m-am descurcat. Trecem la adolescență, lăsăm copilăria, când deja lucrurile sunt destul de volatile și perioada asta a adolescenței este plină de întrebări și de incertitudini. V-ați gândit vreodată că drumul pe care l-ați ales în adolescență către medicină veterinară a fost unul corect, unul bun pentru dumneavoastră sau că ați fi putut alege altceva? Cred că până la urmă tot medicina veterinară aș fi făcut. Că au apărut lipsurile și poate influențat și de situația din societate și din familie, pentru că medicul veterinar avea într-un fel o viață în care își putea procura o parte din ceea ce putea să mănânce, poate și aia să fi fost o contribuție, dar chiar mi-a plăcut ce am făcut ca meserie și nu aș putea să renunț la așa ceva. Chiar dacă clinica niciodată nu a fost pe primul plan. Că n-am practicat prea mult meseria de medic veterinar. Ați considerat vreodată că drumul ales ar fi putut fi schimbat la un moment dat spre altceva în loc de medicină veterinară? Nu m-a tentat. Nu. E adevărat că nu este ușor și n-a fost ușor în primii ani de după facultate, dar nu mă văd făcând altceva. Nu, chiar. Aș vrea să ne vorbiți despre adolescentul Bogdan Georgescu, să ne spuneți ce caracter avea, era mai rebel, era tip disciplinat și foarte ordonat, era mereu într-o căutare de ceva nou? Eu am fost un tânăr destul de liniștit. Probabil că și influența familială mi-a plăcut foarte mult să citesc, am devorat cărți și
și din literatura obligatorie pentru liceu și așa. Rebel nu prea, poate către sfârșitul anilor de liceu, conjunctura, faptul că ai mei colege, mai ales majoritatea erau colege, fumau, m-au determinat până la urmă să încep și eu să fumez și am fumat vreo 20 de ani. Dar în rest, noi probabil și datorită tatălui care era mai strict, și eu și sora nu prea am ieșit în lume în sensul de a merge la ceaiuri, discoteci, chestii de genul ăsta, decât foarte rar dacă mergeam. Se întâmpla la mare să mai mergem împreună cu o verișoară de-a noastră. Am fost în discoteca care se organiza la Costinești. Am fost de câteva ori, dar în rest doar ceea ce ne oferea Bucureștiul, cinematografe, teatre, operetă, mai puțin operă. Nu mă pot considera un rebel sau nu m-am la vremea respectivă. Nu. Chiar am fost destul de... Ați fost la teatru în ultima perioadă? În ultima perioadă nu mai merg la teatru. De fapt, n-am mai fost de ani de zile la teatru pentru că la ora actuală nu-mi place modul de a se desfășura o piesă de teatru, în sensul că dacă este piesă de epocă, eu vreau ca actorii să fie îmbrăcați în haine de epocă, nu vreau să văd un actor îmbrăcat în haine moderne jucând, de exemplu, Richard al III-lea și doar să aibă o așa zisă coroană pe cap. Nu. Poate că sunt eu cu ochelari de cal, dar eu consider că ăla e teatru. Mai stăm un pic în zona adolescenței sau imediat după decizia de a urma cursurile Facultății de Medicină Veterinară și poate și după absolvirea facultății, v-ați gândit vreodată că deciziile luate v-au pus să faceți niște sacrificii? O știu dacă... Da, a trebuit să iau niște decizii care nu întotdeauna mi-au convenit. Dar asta era situația la vremea aceea, înainte de 89 și cred că și în ziua de astăzi tot aș considera că deciziile pe care le-am luat au fost corecte. Ne apropiem de partea de facultate, perioada de studenție, de fapt. O vom privi din partea cealaltă, din partea cealaltă a catedrei. Da. Anii de facultate sunt de cel mai multe ori un amestec de sentimente, entuziasm, dar până la urmă și realitate. Cum a fost studentul Bogdan Georgescu? Un student nu eminent. Dar cu toate astea am învățat. Am avut și restanțe, una singură, de fapt, în toată facultatea. O restanță la biochimie în anul întâi. La vremea aceea, examenele erau de an. Și se dădea un fel de examene parțiale. Și am dat un examen parțial la chimie. La vremea aceea era profesorul Șerban Mihai. N-am luat parțial. Am zis că să mai scap din materie și să rămână mai puțin. N-am luat. M-am dus la examenul de vară și nu l-am promovat.
Și a rămas pentru toamnă. Cei care au făcut facultatea înainte de 89 știu că dacă nu promovai examenul în restanță sau în reexaminări, rămâneai repetent. Nu mai exista o altă posibilitate decât cu intervenția ministrului învățământului, un fel de articol, nu știu ce articol, și dacă era de acord să se mai dea o șansă, și cei care erau în anul întâi și nu promovau erau exmatriculați. Și vara aia a fost mai rece, pentru că a trebuit să dau, era perioada castaniadei, noi îi spuneam, adică aleile facultății erau străjuite de castani. Și în perioada în care se susțineau restanțele și reexaminările, se coceau castanele și cădeau. Și de aceea noi o numeam castaniadă. La ora actuală, în curtea facultății nu mai există niciun castan. Și n-a fost o vară lejeră, a trebuit să învăț pentru chimie, dar până la urmă s-a rezolvat și am trecut. Da, în restul facultății au fost și momente mai plăcute și mai puțin plăcute, mai ales ultimul an a fost cel mai puțin plăcut, dintr-un singur punct de vedere, acela că era foarte frig. A fost o iarnă foarte grea, iarna lui 84-85, erau restricțiile de căldură, stăteam în sălile de curs și de lucrări practice, inclusiv paltoanele pe noi, și cu mănuși în mână scriam la curs. Da, până la urmă au trecut și am reușit să absolv facultatea. Ați povestit două evenimente, unul de la începutul facultății și unul de la sfârșit. Între aceste două momente puteți să ne spuneți despre un eveniment care v-a marcat cel mai tare? A fost din păcate un eveniment nefericit în anul 3. În anul 3 de facultate se face, cum se face și acum, printre materii, anatomia patologică. Noi îl aveam ca profesor la curs pe profesorul Macari. La vremea respectivă aveam cursurile în amfiteatru care se numea Poenaru și care este actualmente sala noastră de lucrări practice de anatomie. Erau în ziua respectivă alte cursuri la care am ieșit și era agitație în curte. Lumea se uita pe fereastră, cadre didactice se uitau pe fereastră în cabinetul profesorului Macarie. N-am înțeles la început ce s-a întâmplat. Avusese, cred că un accident cerebral, ceva. Și doi dintre profesorii noștri au apărut, s-au uitat pe fereastră, unul era mai înalt, unul mai scund, amândoi grizonați, și au plecat. A fost o chestie lipsită, consider eu acum, lipsită de compasiune. Un mușchi nu s-a mișcat de pe fața lor, parcă erau două stane de piatră care au considerat că omul căzut acolo nu reprezintă nimic pentru el. Și s-au întors la treburile lor. Chestia asta m-a șocat și atunci am constatat că oamenii pot să nu fie oameni între ei. Atât de
dus la extrem individualismul, mi s-a părut și mi se pare și în continuare, adică nu cred că aș fi reacționat în felul ăsta. Da, din păcate, un eveniment care te poate marca pe tot parcursul vieții. Mai nou, se vorbește din ce în ce mai des despre nevoia unui mentor pentru fiecare în parte. Fiecare om își alege o persoană pe care o respectă și ar dori să-i urmeze traseul pe care acela l-a urmat, în ideea de a performa. Oamenii întâlniți pot influența decizii și viitorul unui tânăr student. Ați avut un mentor pe care l-ați urmărit? Pot să zic, dar nu a fost chiar de la început. Poate în perioada studenției, da, și apoi în primii ani de după 1989, da, îl pot considera, pentru că în perioada studenției normal, fiind cadru didactic, era prezent și după 1989, întâmplător, ne-am intersectat într-o stație de troleibuz și apoi pe parcursul serviciului făcut în cadrul facultății. E vorba de profesor Cornil, care am făcut anatomie în semestru, lucrări practice, și apoi după 1989 o perioadă la anatomie și apoi la histologie. Și da, îl pot considera unul dintre mentori. Între teorie și practică întotdeauna există diferențe mari. Ce v-a format mai mult? Ceea ce ați învățat din cursuri sau din experiența practică? Facultatea, cel puțin din punctul meu de vedere, ne dă niște noțiuni introductive. Adică ne pregătește pentru viața de după facultate, mai mult sau mai puțin, dar mai mult din punct de vedere teoretic. Cu toate că, la vremea la care am făcut eu facultatea, existau practicile în producție. La sfârșitul fiecărui an universitar, o perioadă de o lună de zile, plus încă 2 săptămâni în primăvară, se făcea practică productivă, în care mergeam în funcție de repartizarea realizată de către conducerea facultății în diferite centre de practică, în care și făceai practică. Dar cea mai mare experiență a fost pe pielea mea de după terminarea facultății, când a trebuit să iau decizii, să încerc să pun diagnostic și să stau și stăteam lângă cadavrele desfăcute, răsfoiind toate cărțile și în dreapta și în stânga având cărți și să compar, seamănă mai mult cu chestia asta sau seamănă mai mult cu chestia asta, ceea ce aveam în fața ochilor. Pentru că, din nefericire, în primii ani de profesiune ca medic veterinar, nu am avut lângă mine un medic veterinar mai în vârstă care să îmi arate ceea ce e bine și ceea ce nu este bine și cum arată o anumită afecțiune sau nu arată. N-am avut un îndrumător, a trebuit să mă descurc singur, în fermă fiind, ca medic veterinar. Dacă ar fi să ne imaginăm că există posibilitatea ca Bogdan Georgescu de acum să stea de vorbă cu Bogdan Georgescu de la 20 și un pic de ani, cam care ar fi dialogul pe care l-ar avea cei doi? Ce i-ar spune adultul de acum tânărului de atunci? Dacă ne referim strict la meseria de medic veterinar,
că a făcut și greșeli, dar că în majoritatea cazurilor, ca medic veterinar, a luat deciziile corecte. Ca tânăr, da, poate că ar fi trebuit să se distreze mai mult. Ați recuperat prin vacanțele frumoase, din care ne împărtășiți când și când câteva imagini. Da, din fericire, datorită unei foste studente, am prins gustul călătoriei în afara țării. Gustul călătorilor în țară l-aveam de când eram copil. Și nu m-am săturat încă de plimba prin România. Dar gustul străinătății l-am prins în 2006. În 2006 am început să plec din țară și să fac excursii prin Europa, pentru că mai mult nu pot. Neputând urca în avion, n-am cum să ajung decât cu trenul, autocarul sau vaporul în Europa. Probabil că studenții care vă văd acum, cei care au terminat, medicii care v-au trecut prin față ochilor în timpul examenelor, vă văd doar ca profesorul Georgescu de la anatomie. Care e dur și care este o piatră de încercare. Dar cine este, până la urmă, omul Bogdan Georgescu, dincolo de medic și de profesor? Ce pasiuni are, ce-i place să facă și ce nu-i place să facă? Pasiunile au rămas aceleași. Biologia, grosomodo vorbind, evoluția omului, arheologia a rămas și va fi întotdeauna de suflet, istoria în general, geografia, ca pasiuni care nu se sting. Și o pasiune ceva mai recentă, de câțiva ani de zile, vreo 5, poate mai mult, bucătăria, pe care am descoperit-o și gătitul chiar îmi face plăcere și este o deconectare. Nu fac chestii extraordinar de sofisticate, dar încerc să fac preparate cât mai diverse și cât mai pe gustul meu și adaptate gustului meu. Dar ceea ce sper că nu va muri niciodată, este plimbatul printre ruine antice și plimbările prin muzee. Că sunt de istorie, că sunt de arheologie, că sunt de artă. Muzeu să fie. Și să-mi placă ceea ce văd. În momentul în care am luat legătura pentru a stabili această filmare, v-am întrebat când ați fi disponibil. Și mi-ați spus că joia este una dintre zilele libere în care ați avea disponibilitate. Mă gândesc acum că joia e o zi liberă pentru omul Bogdan Georgescu, într-o oarecare măsură. Este o zi liberă prin faptul că nu am activitate didactică. Că întrebarea se leagă de toată treaba asta. Ce face și cum arată o zi a lui Bogdan Georgescu, dar când nu este profesor, nu este cadru didactic, este pur și simplu om? E o întrebare care deocamdată are un răspuns legat de activitatea mea ca salariat încă. Adică de timp după micul dejun, care este destul de frugal, în primul rând o cafea, de fapt mai mult un nes și ceva de
mâncat, dacă nu trebuie să plec la facultate, deschid calculatorul și de fapt fac o muncă tot, hai să-i zic, didactică, prin faptul că mai scriu câte ceva. Că este vorba de un capitol de carte, de specialitate, că mă ocup de un album aniversar, cum este cazul acum de albumul aniversar al facultății noastre. Dar sau deschid o carte și citesc. Bine, mai ud florile sau dacă e ceva mai plec după cumpărături sau s-ar putea ca în ziua respectivă să am chef să merg să vizitez un muzeu. Și cu toate că un om care de peste 60 de ani trăiește în București s-ar putea spune că n-ar mai avea ce vedea în București, tot descoper că mai am încă multe de văzut și multe de aflat despre orașul în care trăiesc. De multe ori, prin lucrurile simple pe care le facem, ne încărcăm bateriile într-un mod surprinzător. Chiar dacă facem o mică activitate fizică, dar total diferită de ceea ce facem în mod obișnuit. Ne relaxează. De exemplu, eu sunt genul care meșterește ceva, legi două fire, pui o siguranță, tragi un cablu. Nu e neapărat ușor fizic, dar este extraordinar de relaxant. Ce-l relaxează pe Bogdan Georgescu când acesta are nevoie de momente de relaxare? Păi, relaxarea poate fi pentru mine gătitul. Poate fi realizarea unei prăjituri, unui dulce. De asemenea, să mă întorc și să îmi pun în ordine fotografiile făcute în excursia din sezonul trecut și să-mi planific viitoarea excursie și cam ceea ce mi-aș dori să pot vedea în acea excursie. Și chiar mă relaxează chestiile astea, mă relaxează un simplu privit al plantelor care sunt florite pe balcon, faptul că pisica aleargă sau că s-a așezat lângă mine și a început să toarcă, sunt momente de relaxare care sunt aproape zilnice, chiar dacă încă am activitate. Trecem de la starea asta ușor plăcută, de la gândul de relaxare, la ceva care este un pic mai dur, să zic așa, pentru că fiecare în viața lui, la un moment dat, primește o lecție de viață, care nu este ușor de primit. De obicei e primită în momente dificile. Cam care a fost cea mai grea lecție de viață pe care ați primit-o? Lecție de viață. Dar nu că a fost grea sau... am învățat să trec foarte ușor sau să maschez cât s-a putut de bine momentele dificile. Poate datorită bunicii mele, care, chiar dacă nu a avut o viață ușoară, a avut capacitatea de a depăși momentele foarte grele prin care a trecut. Și mă gândesc că moștenirea asta genetică m-a făcut să pot suporta, chiar dacă
la un moment dat au fost situații extrem de neplăcute, să pot să suport și să trec mai departe. Și da, nu știu. Au fost momente dificile, dar care nu m-au înfrânt, cel puțin până acum. Dar ce vă determină să mergeți mai departe în fiecare zi? Ce motivație aveți? Ce vă ține flacăra aprinsă? Am citit acum câțiva ani de zile într-o lucrare despre evoluția omului că specia noastră a reușit să evolueze și să rămână singura pe planetă, printre altele, și datorită faptului că și-a dorit să trăiască un pic mai mult decât semenul său. Și cred că până la urmă asta este dorința fiecăruia dintre noi, să putem depăși orice greutate și să trăim un pic mai mult decât trăiește cel de lângă noi. O perspectivă interesantă. Este, de fapt, consider că este cea adevărată referitor la specia noastră. Că datorită acestui fapt am reușit să parcurgem etape. Cred că toți care știm cine este Bogdan Georgescu avem prima dată gândul și ideea de profesorul, formatorul Bogdan Georgescu, nu neapărat de medicul Bogdan Georgescu. Până la urmă, sunteți un formator de viitori medici, asta faceți zilnic. Când ați descoperit că aveți această pasiune, plăcere, bucurie de a forma, de a transmite mai departe generațiilor ceea ce ați acumulat dumneavoastră ca informație? La liceu, în 77 s-a schimbat, în 76 s-a schimbat profilul liceului. Eu eram la liceu de filologie istorie cu profil de matematică fizică cu profil de limbă rusă, așa numitul liceu Zoia Cosmodemianskaya, și eram la clasă de real. Pe vremea aceea se dădea treapta întâi, treapta a doua. La treapta a doua s-a schimbat, cum spuneam, profilul liceelor și liceul a devenit de filologie istorie. Deja mă învățasem, în liceu mi-a plăcut, aveam cadre didactice deosebite, trecusem prin momentul cutremurului din 4 martie și am zis că eu rămân în liceu. Chiar dacă se schimbă profilul, rămân în liceu și vreau să termin aici. După trecerea treptei a doua și ajungerea în clasa 11-a, au apărut materii noi. 2 materii, una se numea pedagogie, cea de-a doua s-a numit psihologie. Astea au fost momentele în care noi am început să fim învățați ca și elevi cum să predăm și să abordăm elevii la vremea aceea, mai mici sau și probabil că de atunci, plus influența din partea mamei care era profesor, așa cum am spus, da, mi-au dat acest sentiment că aș putea să contribui la educație. La educația unor noi generații. Dar după terminarea facultății, gândul și din timpul facultății, gândul acesta a fost lăsat undeva în așteptare, pentru că niciodată nu m-am gândit că voi mai reuși să mă întorc în București după terminarea facultății. La vremea respectivă Bucureștiul era oraș închis, cum erau majoritatea marilor orașe. Prin
meserie, mai puțin era posibilitatea de a ajunge în București. Și repartiția la sfârșitul facultății pe care am luat-o a fost la 300 și vreo 30 de kilometri de București, în Dobrogea, aproape de Tulcea, la Vavadag. Și nu aveam cum. Dacă nu ar fi intervenit evenimentele din 1989, dacă după cei aproape 3 ani de petrecut în Dobrogea, nu aș fi venit ceva mai aproape de București, aproape de Giurgiu, la Uzunu, dacă după 1989 guvernul Petre Roman nu ar fi blocat creșterea prețurilor la produsele de origine animală și a crescut în schimb prețul la furaje și nu ar fi dispărut la momentul acela, nu ar fi dispărut o serie întreagă de unități de producție, adică ferme de creștere a păsărilor, a vacilor, porcilor, și nu ar fi existat întâlnirea în stația de troleibuz cu profesorul Cornilă. Cred că acest sentiment sau dorință de a contribui la educarea altor generații nu ar fi apărut la suprafață. 1992 și 93 au fost momentele în care m-am gândit că nu mai are rost să rămân un simplu medic veterinar. Deja la 33 de ani începusem să mă satur de navetă zilnică. În ultimii ani făceam 100 de kilometri zilnic până la locul de muncă. Plecam la 5 dimineața din casă ca să ajung la 7 cel târziu în Buftea și de acolo mai aveam, cred că vreo 20-30 de kilometri până la fermă și dacă nu prindeam mașina de la fermă, trebuia să aștept cursa către Târgoviște, care mă lăsa în mijlocul intersecției în Butimanu și de acolo mai mergeam pe jos încă vreo 5 km până la fermă. Și nu era foarte ușor de făcut drumul ăsta zilnic. Și atunci am zis că profesorul Cornilă are dreptate, ar trebui să mă gândesc la facultate, mi-am dorit întâi o disciplină clinică. N-a fost să fie bolile infecțioase. În anul următor am zis, sunt atât de multe posturi, nu mi era dorința neapărat să a fi la anatomie, dar acolo au fost posturi scoase la concurs și nu am ajuns la anatomie, care, dintr-o disciplină care pe vremea studenției mi s-a părut o disciplină, o materie aridă, dură, statică, a început să se schimbe, să devină anatomia o plăcere și să-mi dau seama că de fapt asta ar fi trebuit să mă gândesc la un moment dat și în felul ăsta s-a reactivat și dorința de a transmite celorlalți ceea ce am reușit eu să acumulez și încă pot să spun că nu știu decât poate 25% din anatomie.
Acum aș vrea să vă întreb despre ce sentimente trăiți în momentul în care sunteți la curs sau în laborator, explicați studenților materia care trebuie predată în acel moment și observați printre studenți câțiva care înțeleg toată explicația și toată informația pe care le-o transmiteți. Cum vă simțiți în acele momente? În ultimii ani, din nefericire, studenții români nu mai sunt dornici să învețe. Majoritatea, mulți dintre ei, nu toți. Dar pentru cei câțiva care încă îi vezi că sunt ca un burete și încearcă să asimileze cât mai multe cunoștințe, merită și va merita întotdeauna să faci această profesiune de cadru didactic. Din nefericire, nu știu, probabil sistemul nostru este defect de învățământ preuniversitar. Pentru că am văzut și pot să fac acum comparația cu studenții care ne vin din afara granițelor. La secția în limba franceză, toți vin din metropolă. În primele serii au fost și din departamentele de peste mări. Dar comparativ cu românii, studenții francezi în totalitatea lor, generațiile mai vechi, au o dorință extraordinară de a învăța și de a pune întrebări și de a purta un dialog, pe când dacă încerci același lucru să-l faci cu studenții români, doar câțiva participă și restul sunt într-o stare de pasivitate dusă la extrem. Partea mai puțin plăcută este că în ultimii ani și francezii care vin la noi au început să aibă același comportament ca și studenții români. Dar pentru cei câțiva care te urmăresc și care sunt interesați de ceea ce faci, de ceea ce predai, merită să rămâi cadru didactic. A fi cadru didactic, a forma oameni nu este un lucru simplu, este o responsabilitate enormă pe care o aveți pe umeri. Putem spune că până la urmă sunteți un actor pe scenă care trebuie să jucați rolul exemplar. Ce înseamnă până la urmă pentru dumneavoastră acest rol de cadru didactic? Păi, pe lângă, cel puțin eu, așa gândesc că și așa sunt și tu mi-ai fost student. Am încercat și cred că cât de cât am reușit, ca pe lângă cunoștințele care trebuiau predate, că asta era bucățica pentru ziua respectivă, eu am încercat, presupun că am reușit cât de cât să adaug și câte ceva din experiențele trăite de mine sau de cunoștințe de ale mele și de a corela materia asta pe care mulți o consideră anostă cu ceva ce îți va folosi cândva posibil în viitor, ca practician. Și cred că cât de cât m-am descurcat. Nu știu, voi trebuie să spuneți asta, dacă am reușit sau nu. Este clar că fiind alături de studenți în fiecare zi, conexiunea este destul de mare și fie că vrei, fie că nu vrei, apar diverse situații și momente alături de studenți. Aveți vreo amintire cu un student, cu o situație deosebită?
Păi plăcute au fost destul de multe momente, inclusiv și cele mai plăcute momente, acum mi este greu să exemplific, zic că e mai bine să nu dau nume, dar sentimentele plăcute au fost în momentul în care la examen am constatat că efortul depus de mine nu a fost în zadar și că persoanele respective s-au descurcat și au luat chiar note foarte bune. Dar nu nominalizez. Pe lângă informațiile despre partea de anatomie pe care le transmiteți, a spus că încercați să exemplificați anumite lucruri și prin anumite povești. Încercați clar să le transmiteți valori studenților pe care să le ducă mai departe și să le fie utile în viață. Ce încercați până la urmă să le oferiți studenților dincolo de partea profesională? Experiență? Eu printre altele, pe de o parte, pentru că așa cum am menționat și cum știi, anatomia nu este foarte ușor de digerat, mai ales ca tânăr. Mai intercalez și legat de subiectul respectiv din experiența pe care am avut-o eu ca medic veterinar practician sau corelații cu cultura generală, cu diferite lucruri care sunt legate și de mitologie, pentru că, de exemplu, dacă doar despre să zicem despre sacrum am discutat, de ce se numește așa, ca os, și totul este legat de fapt de mitologie și de sacrificiu animal sau uman oferit zeilor. Le spun și chestii de genul ăsta studenților, pentru că trebuie să știe, consider eu, să aibă o cultură generală, trebuie să știe persoana respectivă și de ce se numește în felul acesta o structură și de ce ar trebui să țină minte. Și consider că orice om trebuie să aibă și o cultură generală. Nu doar o cultură de specialitate. Pentru că altfel pierzi foarte mult din, cel puțin eu așa consider, că nu ești un om împlinit dacă nu mergi și la un spectacol de teatru și la un spectacol de operă, dacă nu vezi un muzeu, nu vizitezi un muzeu, nu parcurgi un traseu montan și nu te simți bine privind un lan de floarea soarelui sau un lan de rapiță. Și chiar acum mi-aduc aminte de la o practică cu studenții, tot prin Dobrogea apare un lan de rapiță înflorită, printre care și câțiva maci, așa, ca să dea o pată de culoare. Am lăsat pentru final câteva întrebări despre ceea ce urmează să se întâmple în viitorul apropiat în cadrul Facultății de Medicină Veterinară din București. Nu este un secret, urmează să fie celebrați 165 de la înființarea facultății, fapt pentru care un grup destul de larg de cadre universitare lucrează intens pentru a pregăti un astfel de moment și la un anumit standard.
Vorbind acum cu dumneavoastră aici, ne puteți spune ce simțiți că se apropie acest moment, ce înseamnă pentru dumneavoastră ca și cadru universitar acești 165 de ani? Păi 165 de ani, inclusiv pentru mine, înseamnă o continuitate. În același timp e o sărbătoare pentru mine, pentru că va avea loc în spațiu în care și eu am absolvit. Știi, probabil că din 1985 facultatea a trebuit să plece de acolo. A fost evacuată, s-a întors după 1993, 92-93, din nefericire sau din fericire, mai mult din fericire, această aniversare nu va coincide cu ziua de facto în care s-a pus, să-i spunem așa, piatra de temelie oficială a învățământului veterinar românesc, adică 15 mai, ci acest eveniment se va desfășura în toamnă, în septembrie. Dar e o mândrie, cred că pentru fiecare absolvent al acestei facultăți, faptul că suntem cea mai veche facultate din Balcani. Nu ne putem mândri cu vechimea facultăților din Occident, dar asta înseamnă o continuitate și o evoluție a învățământului veterinar pe aceste meleaguri. Știu că sunteți implicat în mod activ în realizarea acestui eveniment, ba mai mult a muzeului pe care acum îl puneți ca și piatră de temelie. Vă ocupați intens de așezarea lucrurilor astfel încât totul să prindă un sens și să fie așa cum își imaginează oricine poate fi un muzeu. Tot de la cei 165 de ani se va realiza, este aproape finalizat un volum aniversar. Facultatea a beneficiat de mai multe volume aniversare. A fost un prim volum aniversar realizat de profesorul Poenaru în 1931 la 75 de ani de atestare documentară. A mai existat apoi un volum realizat sub coordonarea profesorului Nicolae Constantin în 2001, apoi în 2015 la 140 de ani a fost un alt volum aniversar și acum la 165 de ani va fi acest nou volum aniversar care va aduce la oaltă aspecte inedite din parcursul facultății noastre și contribuția la zi a cadrelor didactice, pentru că va exista un capitol dedicat disciplinelor facultății și cadrele didactice din fiecare disciplină și-au adus aportul la acest capitol și se va deschide, încercăm să deschidem un muzeu al facultății. Ca student știu și am văzut și am avut muzee ale disciplinelor. Ceea ce încercăm să realizăm acum într-un spațiu care este deja insuficient este să realizăm un muzeu al facultății în care vor fi obiecte care provin din multe dintre discipline, obiecte unele cu valoare sentimentală, altele cu valoare istorică, dar muzeul acesta va fi doar o primă etapă. Pentru că va trebui ca generațiile care vin
să găsească un spațiu în care să fie adunate toate valorile fiecărei discipline, pentru că, așa cum spuneam, acest actual spațiu în care va fi muzeul realizat este mic, pentru cât de multe valori au reușit să păstreze fiecare dintre discipline în patrimoniul său. Și nu mă gândesc decât la disciplina, și iarăși ajung la anatomie. Anatomia avea muzeu. La vremea când eram eu student, erau 2 camere în care erau exponate o parte din... și muzeul a fost evacuat odată cu facultatea în agronomie, acolo unde majoritatea pieselor se află și în ziua de astăzi, și care, din nefericire fiind voluminoase, nu vor putea fi niciodată văzute de studenții actuali, decât în momentul în care va exista un spațiu suficient de mare în care să fie adus. Sperăm, ne dorim ca în felul acesta, prin refacerea și realizarea unui muzeu al facultății, să ne demonstrăm valoarea ca instituție și să arătăm că înaintașii noștri nu au trecut prin facultate fără să lase ceva în urmă. Pentru că sunt, pe de o parte, aparatură, mulaje și instrumente, și pe de altă parte vor fi expuse cu valoare tot așa de patrimoniu manuale realizate de către aceștia în diferite perioade istorice ale facultății noastre. Cred că majoritatea ne putem imagina că un muzeu este o capsulă a timpului care ține vie o poveste. Ce poveste va avea acest muzeu? Povestea este, până la urmă, povestea facultății noastre. Este evoluția de la 1861 și până în ziua de astăzi. E adevărat, nu avem decât câteva pagini de carte de la momentul 1861, întâmplător descoperite umblând prin arhivele disciplinelor. Este o broșură, pot să-i spun la ora actuală, dar la vremea aceea era aproape o carte de anatomie în limba maghiară, este de pe la 1860, 51-60, ceva de genul ăsta. Sunt câteva încă cărți, dar cea mai veche piesă certificată din muzeu va fi o maimuță din specia Macacus rhesus, care a fost naturalizată, prezentându-se musculatură, viscere, artere, vene, în 1925. Exemplar realizat de către profesorul Vasile Gheție. Este certificată ca fiind cel mai vechi, pentru că și scrie pe ea că a fost realizată de preparatorul la vremea aceea, Vasile Gheție, în 1925. Și asta este un punct de reper. Pentru a primi o recenzie de 5 stele, acest muzeu trebuie să lase în urma vizitei o experiență plăcută, interesantă și, de ce nu, curiozitatea de a mai reveni și de a revedea anumite lucruri. Ce vom putea vedea în acest muzeu? Cine va avea acces în acest muzeu și poate începând de când? Ca să devină în adevăratul sens un muzeu, va trebui să parcurgă o serie întreagă de etape.
ca să poată fi vizitat de cei din afară, va trebui ca la un moment dat universitatea împreună cu Ministerul Culturii, cu Ministerul Învățământului să demareze integrarea în circuitul muzeistic al București. Până atunci, muzeul va fi accesibil studenților, în primul rând studenților de la medicină veterinară, personalităților care vor veni în vizită, cadrelor didactice din facultate și din universitate, dar ca să fie integrat turistic, va trebui să mai treacă ceva vreme. Nu de în primul moment va putea fi integrat oficial, pentru că nu sunt încă obținute avizele de la, cum spuneam mai devreme, inclusiv Ministerul Culturii. Așa cum au alte universități muzeele, dar muzeele respective au fost realizate cu mulți ani în urmă și au avut timpul necesar ca să parcurgă toate aceste etape. Încă nu suntem la faza asta. Un medic veterinar va avea acces în acest spațiu? Cred că da. De ce să nu? N-ar avea de ce să nu aibă acces. Nu știu cum va fi. Încă noi nu ne-am pus problema cine va avea acces, pentru că încă proiectul este în derulare. Încă nu avem așezate în exponatele definitiv în cadrul muzeului. Încă ne mai gândim cum să le așezăm și cum să structurăm. Deja am găsit o formulă în care să fie și exponate deosebite, nu doar să fie, cum ar zice unii, o expoziție de vechituri. Fiecare exponat va avea o poveste. O să fie acolo, de exemplu, scaunul tip Gilles, care a aparținut primului și singurului rector medic veterinar al Universității București, Ion Atanasiu. Pentru că știm că, sau ar trebui să știți că facultatea noastră, în perioada interbelică din 1921 și până în 1948, a fost integrată Universității București. Și în 1921 a fost ales ca rector un profesor medic veterinar, profesor de fiziologie al Facultății de Medicină Veterinară. Să înțeleg că acesta va fi exponatul care este cel mai interesant? Nu este singurul exponat interesant, sunt multe. Pentru dumneavoastră, care este cel mai drag, dacă am putea să spunem, exponat care va fi prezent acolo? Nu pot să zic că e unul. O să fie, și ce mi-e drag mie, este o colecție de cranii de diferite specii sălbatice. Avem inclusiv un craniu de elefant indian care va fi expus. Avem cranii de specii sălbatice din Europa și din lume. Este adevărat, ele provin de la animale aflate, deținute și donate de instituții din țara noastră. Sunt de tigru, sunt de ghepard, de leopard al zăpezilor. O să vedeți că și sunt de la cel mai mare craniu, cel de elefant indian, până la un
mic craniu de maimuță veveriță, care este cam cât o bomboană Rafael. Cam atât de mic este craniul respectiv. Deci, nu, astea sunt... încercăm să arătăm cât de diversă și cât de complexă este natura de care trebuie și animalele de care trebuie să se ocupe un medic veterinar. Sperăm să reușim și să aducem și să vedeți și de reptile un schelet realizat de către colectivul de tehnicieni ai anatomiei, un schelet de piton constrictor și sper să-l puteți vedea expus. Înainte de a adresa ultima întrebare, am să vă mulțumesc mult pentru că ați dat curs acestei invitații, că ați fost deschis, cald și că ne-ați transmis ceea ce poate spun așa un pic mi-aș fi dorit să aud, mai ales că nimic din tot ceea ce s-a întâmplat până în momentul de față nu a fost regizat. Întrebările nu v-au fost puse la dispoziție, au fost la prima audiție și cred că lucrul ăsta face ca răspunsul să fie mult mai sincer și mult mai autentic. Și cred că n-a mai fost omul rău, care sunt de obicei la anatomie, nu? Am văzut poate și altă față. Sau omul negru. Nu știu, nu mai știu cum... Pentru că nu cred că a fost o viață ușoară ca student, totuși. Ați fost și dumneavoastră student. Bineînțeles. Și știți cum se vede și de partea cealaltă a catedrei, cum spuneam. Și n-am uitat niște momente din perioada studenției, la alea mă refer. A rămas ultima întrebare de final și sper ca răspunsul să fie, cel puțin pentru mine, emoționant. Un cadru universitar nu transmite doar informație, ci lasă o amprentă în cei pe care îi formează. Ce ați dori și cum ați dori ca pe viitor studenții dumneavoastră să își amintească de dumneavoastră? Păi să-și amintească și lucrurile neplăcute, dar și pe cele plăcute, că sper că au fost și lucruri plăcute. Să-și amintească cei care au reușit să meargă cu mine în practici, să vadă și să-și iubească țara și să vadă și acea parte de cultură generală pe care mi-o doresc să o aibă orice absolvent al facultății noastre și sper să nu rămână în categoria celor care sunt doar cadre didactice dure, mai ales că eu cred că trebuie să știm să apreciem și ceea ce depășește duritatea momentului.